vei reuși, Fit Me. În această seară, prima categorie din concurs este... balet! Oh, felicitări! Fantastic! E grozav! Oh, tu vei fi prima! Noi vom fi primele! Oh, da! Felicitări și ție, Shannon! E minunat! Eu voi încerca o piruetă foarte riscantă! Fetelor, relaxați-vă! Înțeleg că e palpitant, dar nu uitați că sunteți două pe scenă. Vă rog, exersați împreună! Exersăm după prânz? Sunt ocupată! Mai târziu? După aceea? Sunt liberă acum, tu poți? Păi, bine, în regulă! Uite, ce părere ai? Wow! Asta e tot ce poți? Oh, ești extraordinară! Știu, fă mai bine, deși mă îndoiesc că poți. Dacă vrei, după eu pot face... Uite! E prea banal! Și asta? Previzibilă! Coreografia necesită o piruetă! Uite așa! Vezi? E mult mai bine! Așa? Atenție, atenție! Nu vei reuși! Pare că iziți! Dacă te rănești, nu vei putea susține spectacolul. Nu știi ceva mai puțin plictisitor? Cu toții mai greșim, nu? Eu nu. Prefer să exersez singură, în caz că stângăcia e contagioasă. Nu e bine! Îmi amintește de cineva, nu e... Unde a dispărut? Să te văd cum vei dansa cu aceștia! Ești în regulă? Care-i problema? Nimic. Mă îngrijorează Sydney. Nu cred că se va descurca de seară. Sydney? Dar dansează foarte bine. Da, dar se potignește des din cauza pantofilor vechi. Am o pereche în plus, dar nu o va lua. Nu are încredere în mine pentru că suntem la fel de talentate. Nu știu, poate acceptă dacă i-o dai tu. Bineînțeles, suntem BFF. Serios? Îi faci o mare favoare? Urmează marea săritură! Nu vei reuși! Hei, Sydney! Aud că ești îngrijorată! Acești pantofi noi... Wow, pantofi noi! Ai mei sunt vechi! Exact de asta am nevoie! Mulțumesc! O să mă descurc de minune! Mulțumită ție! Era să-mi luxez glezna! Ok, a treia oară e cu noroc. Wow, oare ce se întâmplă? Și colierele noastre strălucesc. Se aude de acolo. Sydney! Cred că mi-am luxat glezna. Și mă doare foarte tare. Sper să poată dansa. Nu voi fi în stare să dansez. Nu! Liniștește-te, știu ce fac. Mi-am luxat de nenumărate ori glezna pe podium. Se poate rezolva. Parcă pantofii m-ar fi împins. Nu sunt ai tăi, nu sunt stilul tău deloc. Eu i-am dat. Eram cu șe... De ce să porți pantofi noi în ziua spectacolului? Proastă idee, Stella! Dar, da, să-ți fie rușine. Hai, Sydney, scoate-i. Dar am vrut doar să ajut. Doar o cunoști pe Stella. V-a uitat tot în jumătate de oră. Nimeni nu mă înțelege. Ce se întâmplă? Am auzit pe cineva țipând. Sydney a căzut și toți cred că e vina mea, deoarece eu i-am dat pantofi. Dar sunteți prieteni, nu? Sau sunt doar ai lui Sydney? Păi se pare că nu mai suntem așa prieteni. Îmi pare rău, asta nu e bine. Cel puțin tu mă înțelegi. Nu știu, Daisy, poate ar trebui să renunț. We all have our little special spark deep inside. It doesn't matter what you do, you're always going to shine. Just try. Începe pentru un minut. Unde e Sydney?
Nu cred că va veni. Eu voi fi starul, cea mai strălucitoare. Scuze, scuze, sunt aici. E perfect, gata? 3, 2, 1. Bună seara, Funny Big Dreams. În seara aceasta vom urmări spectacolul de dans al lui Sydney și Shannon. Bravo, ești cea mai bună, Sid. Și acum, marea săritură. Haide, Sydney. Ai scos colierul? Da, e clar că nu mai suntem best friends forever. Stai, Stella! De ce spui asta? Pentru că nu ai încredere în mine. Crezi că i-am dat pantofii lui Sydney să-i fac rău? Nici vorbă! Nu cred așa ceva despre tine. Doar că știi cum sunt când sunt nervoasă. Cred că lumea se sfârșește și dramatizez. Nici o grijă, Jenna. Te cunosc și de aceea te iubesc. Hai, pune-ți colierul. Promite-mi că n-ai să-l mai dai jos niciodată. Promisiune BFF. Hei, salut, Shannon, ai fost grozav. Sydney a fost minunată. În cele din urmă, totul a ieșit bine. Da, totul, și văd că ți-ai pus colierul din nou. Da, a fost doar o prostie. Suntem încă BFF. Oh, și mulțumesc, dar Sydney m-a rugat să-i înapoiez. E evident că pantofii noi în seara premierei nu sunt o idee bună. Adevărat, cine ar face așa ceva?